Bună, Roxana, ce faci? Bună, bine, am emoții. Emoții constructive trebuie să Da, fie. da, da, constructive. Mi se pare că m-am întors așa 20 de ani în timp. Mă întorc la Cluj după atâția ani. Și e foarte bine. Și pentru că ai amintit de Cluj, te-aș întreba cum ai descrie Transilvania Fashion Festival? Mi-au schimbat viața mie. Pe mine m-au cunoscut la Craiova, Așa. de la Craiova am plecat la Cluj, de la Cluj la București și viața mea s-a schimbat alături de Transilvania Fashion și de asta am așa mari emoții pentru că sunt aici, alături de ei. Ne bucurăm mult de tot. Da, nu am emoții cu colecția, nu am emoții cu prezentarea, cât am emoții că văd oameni, îi revăd după atâția ani. Emoții de bucurie. Da, da, de bucurie. Aminteai de colecția ta și te-aș ruga să-mi spui care e povestea. De la inspirație, la materiale, la culori, la ce personalitate ar purta piese din colecția ta. Femeile care îmi trec pragul sunt femei cu conformații, cu tot felul de conformații și atunci colecția mea încearcă să îmbrace femeia din ziua de azi care să se simtă bine în pielea ei, să-i pun în valoare aturile și să ascund defectele, iar materialele trebuie să fie unele comode, să se simtă bine, să se simtă frumoase, să se simtă sexy, să se simtă femei. Și am 4 culori Așa. care, nu știu, în ultimul timp mi-au atras mie atenția mai mult. Negru, care oricum nu se demodează niciodată și marea majoritate îmi cer negru, dar încerc să le duc și către culori. Am fucsia, am roșu și alb. Care funcționează foarte Da, bine cu negru. Pentru că suntem la un eveniment dedicat modei, te-aș întreba ce înseamnă moda pentru tine și cum ai descrie acest univers din punctul tău de vedere. Cred că mai ales pe noi, pe femei, moda ne face să ne simțim mai feminine, mai sigure pe noi și dacă porți o haină care îți schimbă starea de spirit, îți schimbă atitudinea și de la atitudine pornește totul. Atunci când porți o haină care îți place și în care te simți bine, parcă se deschid alte uși. Nu știu, așa mă gândesc eu. Când mă îmbrac în ceva în care îmi place, starea mea de spirit se schimbă și toată lumea în jurul meu parcă o atrag așa. Așa vreau să se simtă toate fetele, femeile care îmi poartă rochile. Preferi să urmezi tendințele sau cumva preferi să mergi cu propria ta viziune atunci când faci o creație? Îmi place să merg cu propria mea viziune. Îmi place să... Sinceră să fiu, nici nu știu ce se poartă acum, dacă mă întrebi, dar eu am viziunea mea și până acum am mers. Cel puțin la mine în atelier, clientele mele revin după ani și ani și îmi spun că îmi poartă rochile pe care le-au făcut la mine, nu știu, acum 5, 6, 7 ani și asta pentru mine este o mare bucurie. Care e cea mai importantă lecție pe care ai învățat-o în acest domeniu, dar pe care cumva n-ai anticipat-o când te-ai apucat de modă? Oamenii cu care lucrez. Cred că toți întâmpinăm probleme în sensul acesta, pentru că în ultimul timp mi se pare că cred că în timp o să se piardă această meserie. E foarte greu să găsești oameni cărora să le placă să lucreze. Nu știu aici la Cluj, poate la Cluj văd că oamenii sunt mai deschiși și îi văd că sunt foarte pasionați. La București, în schimb, e foarte greu să găsești oameni care să înțeleagă și să facă chestia asta nu pentru bani, ci pentru că le place foarte mult ceea ce fac. Asta mi se pare, nu știu, o provocare pentru toți cei care facem asta. În fiecare zi se întâmplă ceva oricum și acum întâmpinăm tot felul de schimbări, dar ne adaptăm situațiilor. Dar oamenii cred că, nu știu, ar trebui să găsească, să se reîntoarcă la pasiunea asta, care e o pasiune foarte frumoasă și e o meserie super frumoasă, să ia naștere
dintr-un material să faci o piesă pe care să o poarte cineva cu drag și să fie mândră, nu știu, sentimentul ăsta. Eu când îmi văd clientele că îmi poartă hainele, nici nu mă gândesc la bani sau la eu, mă gândesc pur și simplu ce sentiment i-am dat acelei femei în momentul în care a purtat-o. Și aș vrea ca cele care lucrează zi de zi la aceste rochii să simtă bucuria asta, bucuria că ele au lucrat și că femeia aia, Doamne, cât de bine s-a simțit și i-a schimbat starea de spirit. Uite, pentru că vorbeai de clienți, te-aș întreba cât de important e feedback-ul clienților și dacă el influențează cumva procesul tău de creație. Este foarte important. Cred că până una alta, cum spuneam, nu știu, parcă pentru asta lucrăm, pentru asta continuăm să trecem toate obstacolele care apar în fiecare zi. Mă iau foarte mult după feedback-ul clientelor și încerc să mulțumesc toate femeile din jurul meu care îmi trec pragul. Nu știu, că mai sunt, îți dai seama, mai sunt fete cărora nu știu, ceva nu le... Mai ales că eu lucrez foarte mult la distanță, mie nu-mi trec pragul foarte multe cliente fizic, ci eu lucrez, online. da, online și lucrez și comandă. E un pic greu, dar mi-am găsit eu un stil așa și le învăț cum să-și ia măsurile, doar că nu le văd și nu știu ce le avantajează mai mult, doar din măsuri. Cumva mi s-au întâmplat, au fost cazuri în care nu le avantaja rochia pe care și-au ales-o și nu știu, încerc să fac ceva atunci pe ultimul moment, zic că schimbăm ceva, trimite-o înapoi, rezolvăm, mă dau peste cap doar ca acea femeie să se simtă bine în ziua evenimentului. Amintea de greutăți